Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore pe dragoste, bani, carieră, dar și surpriza pentru tine. Să vedem care este situația ta în momentul de față pe dragoste. 2 de bâte. Se pare că fie te afli într-o relație la distanță, fie sunteți împreună, dar există o distanță între voi. Este o așteptare foarte mare în legătură cu persoana iubită. Aștepți de mult timp să se schimbe această persoană. Aștepți de mult timp să facă ceva anume. Însă văd aici faptul că în momentul de față, poate chiar unii discutați cu cineva pe internet sau chiar la distanță. Vă doriți ceva pe termen lung aici, da? Însă văd și un blocaj sau o pauză pentru alții. Văd faptul că îți dorești bucurie, liniște, armonie. Unii văd că sunteți în căutarea unei persoane. Și uite, dacă ești o persoană singură, văd pe cineva care apare foarte curând sau poate a apărut deja în viața ta, dar probabil tu te uiți în altă direcție. Dacă ești într-o relație și lucrurile sunt bune între voi, văd aici că e ca și cum vă faceți planuri pentru o călătorie împreună, pentru o casă, pentru o activitate comună pe care o faceți, dar este ceva ce ține de planul material. Este vorba despre ceva foarte sigur, pe un termen foarte lung, însă văd aici totuși supărare din partea unei persoane. Uite, este un nou început. Fie cunoști o nouă persoană sau tu începi să vezi altfel dragostea, să vezi altfel viața, fie pentru alții este vorba despre o nouă etapă în cadrul acestei relații. O nouă etapă plină cu pasiune, plină cu iubire. Și hai să vedem despre ce este vorba. Asul de spade, dragilor, deci foarte mulți ași. O nouă perspectivă pe care o ai asupra dragostei sau o veste care apare către tine. Poate a apărut deja această veste. Dar asul de spade vorbește despre o decizie radicală. Cineva nu vrea să-ți dea drumul, da? Sau este o persoană foarte puternică aici care se gândește la tine de mult timp. Asul de spade. Wow! Nebunul și 4 de bâte. Pur și simplu o nebunie totală, văd aici. Un nou început, bucurie, armonie. Mai văd faptul că în momentul de față ai o legătură foarte puternică, fie cu o nouă persoană, fie o surpriză plăcută pe care urmează să o ai din partea unei persoane dragi ție. E ca și cum totul se schimbă deodată și așteptarea aceasta ia sfârșit. Cineva îți pregătește un cadou sau ceva important la o zi de sărbătoare, la o zi mare. O discuție legată de un copil pentru unii dintre voi. Hai să vedem despre ce este vorba cu nebunul. Surpriză mare. Wow! Steaua este ceva ce tu ți-ai dorit foarte, foarte mult. O legătură cu un vărsător pentru unii. Însă văd aici și o persoană care țintește undeva sus. Deci dorința ta să știi că devine realitate într-un mod absolut nebunesc. Dacă ești o persoană singură, vezi că poate să apară cineva prin intermediul internetului. Sau poți să cunoști persoana asta într-un loc nou, într-un domeniu nou. Da? Și se ia o decizie, pentru că vine judecata de apoi. Vine judecata de apoi și cineva ia această decizie. Uite, este vorba despre ceva la care veți lucra împreună sau este vorba despre o clarificare într-o relație de triunghi amoros. Poți să cunoști pe cineva prin intermediul locului de muncă pentru alții dintre voi sau dacă ești într-o relație. Primești o veste bună care te va surprinde foarte mult din partea persoanei iubite. Da? Hai să vedem puțin despre ce este vorba. Mai vreau mesaje suplimentare pentru tine. Wow! Ok, o bucurie foarte mare, uite, din partea unei femei sau faptul că dacă tu ești femeie, aici te vei simți apreciată, te vei simți foarte bine, te vei simți ca o floare. Dacă ești bărbat, o femeie frumoasă, o femeie cochetă, o femeie care se aranjează, dar uite, văd aici și un drum, da? O soluție legată de o închidere, de o transformare.
o soluție legată de o mutare pentru unii dintre voi sau chiar discutăm despre un drum aici care poate schimba multe între voi. Hai să vedem și un mesaj din partea îngerilor romantici. Este timpul să vă deconectați puțin de lume, adică să stați împreună, doar voi doi. Dacă ești o persoană singură, poți să cunoști o persoană, da, care cumva face parte din altă lume, pe de o parte. Însă văd aici totuși că cineva poartă o mască falsă sau poate e vorba de trecut, da? Căsătorie avem sau este timpul ca iubirea ta să meargă la un alt nivel și ți se mai spune că e bine să-ți păstrezi mintea deschisă, pentru că sufletul tău pereche poate să fie diferit de tipul tău de așteptări. Foarte frumos. Și la bază avem că cineva trebuie să renunțe la control. Ok. Să vedem pe bani, pe carieră, cum stau lucrurile. 2 de cupe, un contract pe care l-ai semnat sau o activitate la care lucrezi împreună cu cineva anume, niște bani care îți pot intra, însă văd aici un eveniment total neașteptat din partea unei persoane. Poate să fie o reacție neașteptată legată de un coleg de muncă sau cineva care a încercat să flirteze cu tine. Da? Uite, văd aici o decizie importantă care se ia legată de munca ta. Poate ai parte de o ședință, de o revedere, aștepți un răspuns din punct de vedere profesional, iar dacă aștepți niște bani, să știi că aceștia vin, da, către tine. Simt eu aici că și relația asta de iubire sau partea ta personală are o influență mare. Da? Va fi nevoie aici să iei o decizie și nu vei ști ce anume să faci. Da? Te vei informa, vei încerca să tratezi lucrurile într-un mod cât mai benefic. Mai văd aici o întâlnire pe care o poți avea cu o persoană care este specialistă pe un anumit domeniu sau cu o persoană mai în vârstă. Pentru unii văd o legătură cu zodia Fecioară. Uite, văd un final, 10 de spade, ceva se termină, ceva se încheie. Și văd că se naște pentru tine ceva mult mai sigur, mult mai stabil, cu acest cavaler de monede. Este o ofertă sigură. E clar aici că tu trebuie să iei o decizie în legătură cu banii sau în legătură cu viața ta profesională. Să vedem și un mesaj. Wow! Este clar aici o persoană vicleană, o femeie. Da? Atenție la o femeie, atenție pe zona financiară. Pentru unii dintre voi, văd aici că vă urmăriți propriul interes într-o situație. Da? Vă urmăriți interesul. Aveți niște lucruri ascunse aici, dar totuși eu văd succes și bani. Deci lucrurile astea negative care nu vă plac vouă se vor închide. Da? Se vor închide. Și poate să fie o veste care vine de la distanță. Să vedem mai multe detalii. Da. Uite, poate să fie vorba despre o schimbare care are loc aici, care te va mira. Da? Niște vești care apar. Poate să fie o problemă în spațiul în care lucrezi aici. Da? Poate asta nu-ți convine. Sau poate cineva din familia ta îți spune niște lucruri, se află niște chestii. Hai să vedem în continuare și surpriza. Care e surpriza ta? Wow! Surpriza ta este că cineva va dori aici să lupte pentru tine. Surpriza este că cineva se va informa în legătură cu tine. Însă văd aici o întâlnire cu o persoană care e la distanță de tine. E ca și cum aveți aici o întâlnire foarte importantă, cu multă atracție. Ambii vă luptați pentru ceva anume, ambii sunteți pe un anumit drum. Dacă ești femeie, este un moment în care simți așa că te lupți cu toată lumea și chiar în acel moment este cineva care te vede și care vrea să-ți sară în ajutor. Da? Surpriza poate să vină printr-un drum scurt, printr-o atitudine pe care cineva o ia, printr-o dorință pe care cineva o are față de tine. Și uite, surpriza poate să vină din partea unui împărat, o persoană cu autoritate asupra ta, o
persoană importantă, șeful, tatăl, iubitul. Este o persoană care fie are o problemă de sănătate, fie o persoană care, să spun, este puternică. Uite, 10 de monede. Deci e ceva legat de casa ta, de familia ta. Fie îți vin persoane în vizită, da? Fie pentru alții 10 de monede poate să însemne aici și faptul că cineva îți va propune o mutare împreună sau veți avea discuții în acest sens. Și uite, văd o discuție care, să știi că va schimba multe lucruri. Fie niște mesaje pe care le primești, niște vorbe pe care cineva ți le spune sau o discuție. Să vedem, 10 de monede. Prea multe cărți. Da, e vorba de un final aici. Surpriza va fi o închidere, o transformare radicală și are legătură cu niște informații pe care le vei afla, niște secrete. Poate chiar surpriza ține de un cadou pentru unii, de o sumă de bani. Hai să mai vedem, că sunt multe cărți. Vreau doar una. Regina de monede. Deci e ceva legat de stabilitatea ta financiară. O legătură văd aici cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar pentru unii surpriza poate să vină, știu eu, dintr-o situație în care tu ai autoritate. Da? Este cineva care se simte trădat aici, nu știu. Uite, e cineva care va încerca să te împace sau cineva care va încerca să facă totul pentru tine. Deci de aici vine surpriza. Niște activități în casă, în familie, dar e cu bucurie. Chiar dacă e aici o perioadă intensă, ciudată pentru ambii parteneri. Uite, are legătură cu o decizie care se ia. Este o decizie oficială, oficializarea relației sau este vorba despre o veste bună legată de bani pentru alții dintre voi. Hai să vedem despre ce este vorba. Wow, cineva care vine către tine. Cineva care îți vine în vizită. Cineva care vrea să stea cu tine. Pot fi și niște discuții aici pe care le aveți. Este o persoană puternică, da? O persoană care luptă pentru tine. Este ceva ce pe tine te pasionează pe carieră, deci dacă e vorba de o pasiune pe care o ai, de acolo vine norocul pentru tine. Și are legătură cu dragostea. Uite, e o persoană fidelă, o persoană care are niște probleme, care suferă aici, în urma unor discuții, dar e cineva care vine către tine. Sau cineva care a suferit. De ce nu? Uite, se găsește soluția la problema asta și soluția ține de o transformare, de o mutare, de un drum. Să vedem și o carte oracol pentru tine, la surpriză. Cred că s-a întors o carte. Da. Surpriza ține de un contract, de un document, de o decizie, o relație, o transformare. Ceva se transformă radical. Afli de această decizie, uite, care ține de vești noi. Deci tu aici primești niște vești, primești o propunere. Da? Văd pace, liniște. Primești o propunere de la distanță, un e-mail, un mesaj, ceva îi se întâmplă pentru tine. Și văd pentru unii că e ceva legat de dragoste. Dacă sunteți singuri, clar poate să apară cineva. O colaborare văd aici sau o relație în care tu ești protejat sau protejată. Da, e ceva foarte frumos din ce văd eu aici. Este ca o deblocare. Ca o deblocare într-o situație. Ceva ce ție ți aduce pace, deci asta e bine. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag. Dacă ai rezonat cu mesajele, nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.